dacă ești în stare, wow, wow, să-ți pui tot trupul în mișcare. Hei, am doar de câștigat de pe urma ta. Uită-te rog de realitate și intră în lumea lui Cana. Bis, bis, toată lumea strigă, țipă când dau la microfon și negativul e pe dis. Sincer să fiu, nu mai pot spune nimic. Nu știu de ce, dar sunt puțin amețit. Ho-ho, mă aleg cu un bol de la oh-ho-ho. Ce mai contează atâta timp cât mă simt bine. Oh-oh-oh-oh, oh-oh-oh-oh. Mă aleg cu un bol de la oh-ho-ho. Ce mai contează atâta timp cât mă simt bine. Oh-oh-oh-oh, oh-oh-oh-oh. Mă aleg cu un bol de la oh-ho-ho. Ce mai contează atâta timp cât mă simt bine. Oh-oh-oh-oh, oh-oh-oh-oh. Mă aleg cu un bol de la oh-ho-ho. Ce mai contează atâta timp când mă simt bine. Oh-oh-oh-oh, oh-oh-oh-oh. Ha-ha. Ia, Cannabis. Asta a fost 2006, Obiectiv Music, Recreate. primii pași. Aha, Se fac încet, dar sigur. hai. Și cam atât am ieșit. 2006 Obiectiv Music.